nicio legătură. Nicio legătură. Adică tu imaginează că abia a plecat de pe loc cu mașina. Și după ce a plecat de pe loc cu mașina, când l-am pus prima dată, zic, fă măcar un semicerc. Ce ai, mă, a plecat mașina de 10 ori de la tu, s-a răsucit. Piruetă, da. Da. Și cum să zic, Da, pleacă că așa nu cu o încredere de asta, pleacă cu o încredere falsă că, păi dacă mi iese acolo, trebuie să-mi iasă și acolo, mai văd și materialul ăla de care îți povestesc, mai aud și în jurul lor, mai vine și prietenul care îi zice, cum ai M4 și nu-i dai, hai mă să-i scoate, hai să facem un cerculeț așa. Și e un pachet, un cumul de factori, știi? Da, adică eu cum i-am zis, zic, bă, gândește că e cu dârlăi lui mașină și dă de un celea cu niște gagici la semafor și se întâmplă. E o secundă, durează mai mult. Asta e. Și au fost inclusiv, uite, cu mașini de presă, câte nu s-au întâmplat, chiar cu BMW-uri. Da, unii cred că sunt foarte ghinioniști. Da, exact. Unii sunt foarte de tabăra aia la tot. Da. Că chiar vorbeam, mașină exact ca asta a fost în stocul de presă și n-a prins-o nimeni. Că s-a întâmplat, nu știu exact ce cineva a prins-o. A prins-o, da, nu s-a văzut. Și tot pe o de asta, să știi, s-a întâmplat. Da, tot pe o poveste de asta cu anvelopele. Ud afară, estimarea greșită a aderenței și a... Știi? Da. Știi cum e? Mai e o chestie, dacă tu te urci în mașină și hai să-i dăm, fără să măsuri un pic, că și omul, stai bem o cafea, ne trezim, ne îmbrăcăm. Hai să vedem un pic care-i treaba cu aderența, pun o frână, trag cu stânga un pic, dreapta de volan, adică eu am tendința să fac asta ca reflex. Și ar trebui să facă toată lumea pentru că nu știi cu ce e echipată. Poate a avut altul înainte care a făcut uite, am cerculețe. Am avut o experiență neplăcută de mai multe ori, inclusiv cu un M2 manual. Nu mi-a plăcut, de exemplu, cutia, în sensul că nu duce puterea motorului și este foarte limitat motorul, are și mai puțin cai și trage ciudat, ca să protejeze cutia. Adică M2 automat e altă mașină, inclusiv la asta, dacă îl iei 480 de cai 460, manual, parcă, da, e puțin mai... Da, și asta cu foaia e, știi, că săracule. Facem aroganță? Da. De-aia mi-a luat automat. Exact, știi, ca să vină cu toți cai. Ideea este că veneau cu Pirelli și cel puțin în ultima perioadă anvelopele alea Pirelli care erau pe mașini, mi se par că nu e ce trebuie, nu știu, nu stă mașina ok la frâne, la viraje. Depinde ce model de Pirelli. Dar depinde de model de anvelopă, dar e cumva, cred că a fost un lot, o perioadă, cert e că ce vine cu Michelin sau alte chestii sunt vizibil mai închegate.